Și în momentul în care eu îmi reamintesc ceea ce a fost odată stocat în memorie, când scot din memoria aceea, din partea inconștientă a creierului, când le scot, gândurile acestea le întăresc de fiecare dată. Ori le distrug, ori le întăresc. Nu mai intră înapoi exact cum au ieșit. Când aleg să-mi aduc aminte despre ceva din memorie, iese gândul acela atașat cu emoțiile pe care le-am simțit. Foarte puternic. Ori le distrug, ori le întăresc. Ori le întăresc. Adică nu e posibil doar să rămână acolo latente. Nu. Și orice gând are o influență. Indiferent că e pozitivă sau negativă, are o influență. Nu ne dăm seama de multe ori de acest lucru. Spunea Eminescu frumos, dușmănit vei fi de toate fără a prinde chiar de veste. Fără să ne dăm seama, prin un banal gând pe care îl repetăm și îl tot repetăm, ajungem să avem aversiune față de o persoană. Este atât de simplu, dar faptul că i-am permis gândului acela să rămână în mintea noastră este o problemă. Bun găsit, dragi prieteni, din nou la Inimă cu Minte. Astăzi reluăm subiectul de data trecută, vorbim despre puterea minții și vom încerca să înțelegem cum putem să activăm această putere a minții. Vorbesc împreună cu dr. Luminița Manea. Luminița, bine ai revenit în studioul nostru. Bine v-am găsit. Să spunem câteva cuvinte despre tine, Luminița, pe lângă faptul că ești doctor, ai absolvit și facultatea de psihologie. Și de atunci te fascinează felul în care mintea și corpul lucrează împreună pentru sănătatea pacienților și vrei să iei pe fiecare pacient ca un întreg, nu doar ca un caz de boală fizică, ci ca o persoană cu emoții, gânduri care pot să influențeze chiar și sănătatea sau starea de boală. Da, așa este. Așa că data trecută am vorbit despre puterea minții și nu am reușit să acoperim tot ceea ce ne-am propus și de aceea vreau să pornim de la această întrebare. Chiar poate mintea noastră sau să vorbim așa, pentru că gândul sau gândurile sunt produse ale minții, cum e posibil ca gândurile noastre să schimbe, să modifice structura creierului, adică ceva imaterial, gândurile nu sunt ceva care le poți lua în mână, să modifice efectiv biologia noastră, creierul nostru. Da, noi primim semnale din mediul extern prin cele 5 simțuri, dar creierul nostru este influențat și de gândurile pe care le avem. Gândurile care vin acum, spontan, sau gândurile pe care le găsim stocate ca și memorie în partea neconștientă a creierului sau inconștientă, cum se obișnuiește uzual. Dar cum se întâmplă acest lucru? Destul de simplu. Toate aceste gânduri sau semnale pe care le primim din mediul extern funcționează și se transmit la nivelul neuron, prin neuron, la nivelul cerebral, ca niște semnale. Semnalul acela, ajungând la celula nervoasă, la neuron, pătrunde în celulă, apoi pătrunde în nucleu și acolo dă de cromozom. La nivelul cromozomilor, știți că sunt formați din niște lanțuri de ADN. ADN-ul acolo este inactivat, este o comoară. ADN-ul codifică ceva foarte important și de aceea el este inactivat. Este ca o comoară pusă într-un seif. Semnalul acela, odată ce ajunge la lanțul acesta de ADN inactivat, îl activează. Ca și cum ai deschide seiful și ai scoate comoara. În momentul acela, ADN-ul este activat și toată informația pe care o cuprinde poate fi fotografiată sau copiată. Poate să fie exprimată genetic. În momentul acesta intervine ARN-ul, care funcționează ca un copiator, ca un xerox, și el imediat fotografiază expresia aceea genetică. Pe baza acestei fotografii sau schițe sau plan, se formează ca un puzzle din particule din acestea, din nucleotizi, se formează proteine, se creează proteine. Aceste proteine, care în final, puzzle-ul complet, proteina, molecula de proteină formată, conține, de fapt, gândul sau memoria. Și se stochează sub formă de proteine. Și ia cătă ceva imaterial, foarte imaterial, gândul. Ce este gândul? Un impuls. Un semnal, un impuls. Ce este? Este, ce spuneam noi, rezultatul a ceea ce gândim, al minții noastre, ajunge să creeze lucruri materiale, adică proteine. Proteine care stochează gândul sau memoria, proteine care se înmagazinează, proteine care
O să vedem dacă se produce un proces din acesta de repetare, ajung să crească, să se dezvolte de la stadiul de mici protuberanțe care se dezvoltă pe dendrite sau pe neuroni, ajung la stadiul de ciupercuțe, de umbreluțe, adică se creează niște ramuri neuronale acolo. Niște lucruri extraordinare. Deci gândul modifică structura creierului. Deci mai întâi a celulei, a neuronului. Și gândul modifică structura creierului, deci la nivel neuronal. Am vorbit și în emisiunea trecută despre ADN și am înțeles că nu suntem sclavii acestui ADN și iată cum acum s-a completat informația. Practic, gândul activează sau dezactivează secvența de ADN. Exact. Acum, ceea ce mi s-a părut interesant, mi-a adus aminte de zilele de școală când am învățat această funcție a ARN-ului care copiază ADN-ul și ceea ce știam și am învățat atunci era că lucrul ăsta se întâmplă în momentul concepției și este trecerea de la informația genetică a părinților la informația genetică a fătului și așa am înțeles eu atunci, dar înțeleg acum că de fapt acest lucru se întâmplă secundă de secundă în noi. Exact. Exact. Deci creierul nostru, și vorbeam de neuroplasticitate, creierul nostru este transformat permanent de gândurile noastre, de modul cum îl alimentăm. V-am spus și din cele 5 simțuri ce percepem și de aceea este foarte bine să știm ce ne permitem să privim și apropo de asta sunt persoane dependente de pornografie. Este foarte bine să controlăm acest lucru, dar este foarte important să știm că și gândurile noastre transformă structura creierului. Și o transformă la modul fizic, la modul palpabil. Și vă dădeam exemplu data trecută de creierul unei anumite persoane care arată într-un anume fel. De ce? Pentru că toată viața lui, niște ani, a fost transformat de niște gânduri negative. Acum, ceea ce e interesant este că noi repetăm aceleași gânduri mereu și mereu. Dacă în cazul pe care l-ai spus data trecută despre acel hoț profesionist, da, avea creierul diferit față de o persoană normală, da, zicem normal, fiecare dintre noi suntem unici, dar în general normală, dacă noi gândim într-un anumit fel de ani de zile, din punct de vedere, dacă avem aceleași gânduri negative, cum putem să ne obișnuim să gândim pozitiv? Sau e posibil, acum adaug o întrebare, e posibil ca după ani de zile, după ce am gândit un anumit fel și a fost schimonosit creierul nostru, e posibil să fie reînnoit, refăcut? Sunt studii pro și contra. Multe persoane spun foarte mare atenție la ceea ce gândești și ce faci, că ceea ce ajunge în creierul tău nu se mai poate șterge, nu poți să-i dai delete. E foarte mare atenție la ceea ce faci. Sunt și studii, tot așa, în domeniul neuroștiinței foarte importante și un promotor al acestei științe este Dr. Leaf, care spune că da, se poate modifica. Însă trebuie să fii sincer față de tine și față de propria persoană. Poți să modifici gândul cu ceea ce ți aparține ție, cu ceea ce ești tu de fapt. Nu că mie îmi place cum te exprimi sau cum te îmbraci și vreau să fiu ca tine și vreau să aduc ceva din modul tău de a gândi în modul meu de a fi. Nu. Trebuie să fii foarte sincer cu tine și să vezi care sunt pașii pe care îi poți urma ca să faci această transformare. Dar mai presus de toate, contează să conștientizezi că vrei să faci acest lucru și să alegi să-l faci. Astea sunt primii pași. Apoi gândurile negative care transformă creierul și nu-l transformă în bine pot fi înlocuite cu gânduri pozitive care ajută nu numai creierul, ci și întreg organismul. Și atunci care ar fi modul prin care putem să facem asta, să zicem, să ne schimbăm modul de a gândi? Să ne schimbăm modul de a gândi. Nu e simplu. Dr. Leaf pune la dispoziția tuturor celor care vor să cunoască un plan de detoxifiere, așa o numește dânsa, a creierului în 21 de zile. Adică scoți un gând rău și implantezi un gând bun. Pentru aceasta ai nevoie de 21 de zile
de formare a unui nou gând. Apoi urmează o perioadă de automatizare, se duce undeva la 63-80 de zile. Deci adică lucrez cu mine zile. Exact, unde trebuie să lucrez cu mine, exact. Nu este un lucru extraordinar de greu. Sunt 5, 7, 10 minute pe zi pe care trebuie să mi le aloc mie și să scot din mintea mea un gând rău. Și am avut un astfel de caz în care cineva spunea că este într-o situație limită, dar nu poate să gândească altfel. Nu pot. Da, foarte multă lume spune asta, sunt eu. Nu pot, eu așa sunt, nu pot. Au mai trecut ceva timp, lucrurile au degenerat până acolo că a ajuns la un sindrom depresiv. Băiatul cel mare a făcut și el un sindrom depresiv și și-a dat seama că dacă lucrurile continuă așa, chiar nu se mai poate întoarce și a venit din nou și m-a întrebat, acum cred că pot să fac ceva, crezi că mai e ceva de făcut? Ideea este să alegi. Care a fost diferența? Asta zic. Ideea este să alegi. Și mai ales spuneam să fii sincer cu tine. Să alegi să te transformi. Nu să alegi să te transforme altcineva sau ca soluția pentru problemele tale să vină din exterior. Nu, pentru că tu l-ai pus acolo. Tu știi ce ai pus acolo. Și rău și bine. Deci tu ești singur în măsură să scoți. Nici fizioterapeutul tău, nici nutriționistul tău, nici medicul tău, nici psihoterapeutul tău, nimeni nu știe ce ai pus tu acolo ca și gând rău și care trebuie înlocuit cu unul bun. Trebuie să încerci să te ajuți pe tine. Ceea ce e interesant e că atunci când omul se gândește la propria lui viață, la sănătatea lui, de exemplu, ne gândim că uneori medicina poate să facă ceva foarte simplu. S-a inflamat apendicele, tăiem, îl scoatem. S-a făcut ceva, se taie, se scoate. Dar gândurile noastre nu pot să fie operate în felul ăsta, nu-i așa? Așa este. Spunea Dr. Lee foarte frumos că ne transformăm în niște neurochirurgi. Proprii noștri neurochirurgi. Adică atunci când scoți un gând rău din creier, este ca și cum l-ai opera. Distrugi ceva rău, distrugi o cocioabă, spunea dânsa, și ridici un palat. Gândul acela poate fi scos, nu ușor. De asta este și foarte important să avem un puțin filtru asupra ceea ce facem, dar poate fi scos. Ok, să pus în aplicare acest plan pentru cineva? Există date despre asta? Există beneficii? Exact. Tot Dr. Leaf a avut niște rezultate extraordinare punând în aplicare acest plan. Dânsa a lucrat foarte mult cu persoanele care au suferit traumatisme cerebrale închise. În urma acestor traumatisme cerebrale închise, cam o treime din persoane mai pot să-și reia activitatea pe care au avut-o anterior accidentului. În mod normal. În mod aproape normal. Restul, două treimi din pacienți sunt ori irecuperabili, ori se recuperează foarte, foarte puțin. Ce e mai îngrijorător este că în urma acestor traumatisme coeficientul de inteligență scade cu 20-30 de puncte și foarte greu mai poți face ceva în sensul acesta de recuperare. Prin planul pe care dânsa l-a pus la dispoziția pacienților, nu numai că s-a recuperat, ci coeficientul de inteligență a crescut cu chiar 110%. La cei cu accidente. A lucrat și cu persoanele cu dizabilități și a obținut la fel aceste rezultate deosebite. A lucrat chiar cu niște copii din Africa de Sud, Soweto, care nu aveau familie, care nu erau grijiți de nimeni, care erau abuzați și care nu aveau ce să mănânce, a aplicat acest plan de detoxifiere a creierului și i-a învățat ceea ce înseamnă dragostea de carte, iar copiii aceștia au obținut niște rezultate extraordinare. Nu dânsa relatează, a venit un alt grup de cercetători, au văzut ce a făcut acolo și au constatat că 95% din acești copii au o dorință și o capacitate extraordinară de învățare și de memorare. Copii fără familii și fără acoperiș, copiii străzii. Au comparat aceste studii cu Universitatea Harvard, care știm că este cupola de aur a inteligenței mondiale academice
Și studiile au fost și rezultatele au fost destul de tranșante. Studenții de la Harvard au un procent de 80%, adică 4 din 5 persoane suferau de o formă, într-o formă sau alta, de o anumită depresie destul de debilitantă față de copiii aceștia care au trecut prin acest plan și care și-au dezvoltat niște capacități extraordinare într-un timp foarte scurt. Ok. Atunci, pe lângă faptul că m-ai convins pe mine, sper că i-am convins și pe ceilalți. Bun, în ce constă planul ăsta? Cum putem să facem, ziceai, 7-10 minute pe zi? Exact. Ce e de făcut, concret? Ce e de făcut sunt 5 pași simpli. Primul pas înseamnă colectarea, adică adunarea de informații. Al doilea pas, o reflecție concentrată, adică să avem grijă cum gândim și ce gândim. Al treilea, să încercăm să scriem puțin ce am gândit, și aici e un lucru de mare finețe. Când scrii ceea ce gândești, cred că ți-e și rușine de tine de multe ori. Al patrulea pas ar fi să reevaluiești ce ai făcut până acum, să recapitulezi, și ultimul, să-ți însușești activ. 21 de zile, câte 5-10 minute pe zi să parcurgi toți acești pași. Nu este foarte mult și nu este nici foarte greu. Foarte greu este să te hotărăști să faci acest lucru. Primul pas este să aduni informația, colectarea de informații. De unde? Din cărți? Din... Nu, colectarea de informații, adică ceea ce pătrunde în mintea ta ca și informație. Și vorbim aici, ar trebui să vorbim și despre generația aceasta Z, care sunt născuți din 1994-95 până prin 2000 și... Născuți cu telefoanele în mână, care sunt nativi digitali sau care sunt cei mai buni cunoscători ai tehnologiei digitale și care au capacitatea aceasta de a alege informația foarte scăzută. Și asupra lor trebuie să se intervină destul de rapid. De ce? Trebuie să avem grijă ce gânduri avem în minte, indiferent de situație. De exemplu, ești la un curs și te gândești la ce spune profesorul, iar la un moment dat vine așa un gând pe care nu are nicio legătură, nicio tangență cu nimic. Eu le-am numit OZN-uri. Vin așa de nicăieri și se duc și dispar gândurile acestea. Și apropo de asta, gândurile circulă prin imensitatea aceasta de galaxie, de cale lactee pe care o avem în creier, cu viteze foarte mari, mai mari decât viteza luminii. Mai mari decât viteza luminii. Nu s-a explicat care este procesul, cum și dacă fizica la momentul acesta explică lucrurile, cum se întâmplă. Dar acestea se deplasează, gândurile prin memoria noastră, mai mare, cu o viteză mai mare decât viteza luminii. Citeam undeva că avem peste 90.000 de gânduri pe zi. Da, poate și mai mult. Poate și mai multe. Poate și mai multe. Unele trec, dar altele sunt care au și cât un cârlig. Altele mai și rămân. Dacă le permitem să treacă, le putem chiar da afară, dar dacă rămân, depinde ce fac acele gânduri. Ce fac? Ce fac acele gânduri? S-ar putea să, dacă sunt la un curs, e clar că nu mai au ce spune profesorul, dar nici nu pot să mă concentrez nici la ce spune profesorul, nici la gândul respectiv. Deci, oricum, din start, am ratat două lucruri. Este clar că orice gând care apare așa de nicăieri, trebuie să-i spun, da, n-am nevoie de tine, pleacă. Eu mă concentrez la ce am de făcut. Este ținta mea, de asta am venit aici. Trebuie să punem un filtru foarte, foarte precis al gândurilor. Este ca o igienă a minții pe care faci. Este ca și cum te-ai spăla și ai da la afară tot ce nu este folositor și tot ce este rezidu. Dau un exemplu foarte concret. Dacă am spus de cursuri, suntem la un curs... Și sunt un tânăr care vrea să învețe, dar în fața mea este o domnișoară pe care am observat-o de curând și mi-a căzut așa cu emoție la inimă. Întrebarea mea este, emoția determină gândul sau gândul determină emoția? Fiecare gând care este stocat în memorie, în partea inconștientă a creierului, este atașat cu o emoție sau cu mai multe emoții. Orice gând are după el emoții. Nu se stochează acolo ca și memorie fără emoții. Ce emoție? Este o reacție afectivă de intensitate relativ medie, dar care aduce ceva după ea, o stare pozitivă de bine sau o stare negativă. Orice gând are o emoție atașată și din acest motiv suntem unici, pentru că pot să
ne gândim la același lucru, eu să gândesc într-un fel cu emoții diferite și să reacționăm cu totul și cu totul diferit și imprevizibil pentru nimeni. De asta suntem atât de specifici, pentru că fiecare atașează la gândul acela și emoții. El când merge în memorie nu merge singur, merge atașat cu emoții, care de multe ori este posibil să ajungă să ne conducă. Emoția. Și e posibil ca un gând să producă atât emoții negative cât și emoții pozitive? Da, gândul este atașat cu emoții. Este atașat, de exemplu, am venit la nu știu ce eveniment foarte important, arăt foarte bine, sunt prezentabil, dar mă strâng pantofii. Am de spus un speech și îl spun și e tot ok, dar când îmi aduc aminte peste ani și ani, nu știu cât mi-aduc aminte, câtă lume m-a aplaudat sau câți mi-au spus foarte bine sau mi-au strâns mâna, dar faptul că m-au strâns pantofii mi-l aduc aminte cu siguranță că a fost o reacție din această emoție negativă foarte puternică. Înțelegeți? Cam așa stau lucrurile. Și în momentul în care eu îmi reamintesc ceea ce a fost odată stocat în memorie, când scot din memoria aceea, din partea inconștientă a creierului, când le scot, gândurile acestea le întăresc de fiecare dată. Ori le distrug, ori le întăresc. Nu mai intră înapoi exact cum au ieșit. Când aleg să-mi aduc aminte despre ceva din memorie, iese gândul acela atașat cu emoțiile pe care le-am simțit. Ai spus ceva foarte ciudat. Nu ciudat, e foarte puternic. Ori le distrug, ori le întăresc. Ori le întăresc. Adică nu e posibil doar să rămână acolo latente. Nu. Și orice gând are o influență. Indiferent că e pozitivă sau negativă, are o influență. Nu ne dăm seama de multe ori de acest lucru. Spunea Eminescu frumos, dușmănit vei fi de toate fără a prinde chiar de veste. Fără să ne dăm seama, prin un banal gând pe care îl repetăm și îl tot repetăm, ajungem să avem aversiune față de o persoană sau să gândim, să judecăm într-un anume fel o anumită persoană. Este atât de simplu, dar faptul că i-am permis gândului acela să rămână în mintea noastră este o problemă. Deci am înțeles că primul pas este foarte important, să fim atenți la colectăm exact. Creierul nostru, pentru că astea toate ne modifică pe noi, ca persoane. Exact. Apoi al doilea pas, ai spus că ar fi analiza. Exact. Ceea ce avem o reflecție deja concentrată, adică să încercăm să gândim. Să încercăm să gândim. Eu gândesc așa. De exemplu, tu ai o cravată vișinie și mă gândeam, domnule, i-ar fi stat mai bine cu una bleu. De ce o fi venit cu cravata aceea? Și mă tot gândesc și mă tot gândesc la lucrul ăsta și mă duc și îi spun acasă și soțului, știi că uite, a venit și total ne-a sortat și tot așa. Deci gândul ăsta de câte ori îl scot, îl întăresc, e cu o emoție negativă asupra lui și încet, încet ajunge, fără să-mi dau seama, să nu mai îmi placă de persoana respectivă. E, ce înseamnă să fii o reflecție concentrată? Adică să mă gândesc, am gândul ăsta, bă, dar de ce am avut eu gândul ăsta? Dar păi stătea foarte bine și așa și da, cu blău și cu fără blău. A fost numai un exemplu, da? De ce am avut eu gândul ăsta? Dar lasă-l că fiecare își alege viața lui. Pa! Și gândul acela a plecat. Asta înseamnă reflecție concentrată, să mă gândesc de ce, cum, unde, cum de s-a ajuns aici, de ce am avut eu gândul acela. Pentru că tot ceea ce gândesc provine din experiența mea de viața anterioară, din alegerile anterioare pe care le-am făcut. Bun, și atunci trebuie să mă gândesc foarte clar. De ce? Cum? Cum de s-a întâmplat? De ce am ales gândul acela? Ce înseamnă gândul acela pentru mine? Cam asta înseamnă. Și înseamnă foarte mult modul de a încerca să fim atenți cu noi și să ne concentrăm. Să ne concentrăm pe problema care ne stă în față. Să ne detașăm puțin și să mă întreb cum a apărut lucrul acela acolo, efectiv. Exact. Da. Exact. Să ne judecăm puțin. Și asta, capacitatea asta ne-o dă lobul frontal. Lobul frontal ne dă capacitatea perspectivei multiple. Adică eu pot să fiu și judecătorul meu, în același timp pot să fiu și prietenul meu, pot să fiu, ce vreți dumneavoastră, și medicul meu. Deci avem perspective multiple asupra acestei situații, asupra acestui gând sau asupra persoanei mele. Și pot să scot din lucrul acesta ceea ce mă interesează, esența. De ce e important să scriem a treia etapă? Pentru că atunci când scrii, pe lângă faptul că se produc niște modificări neuronale, atunci când scrii, vezi foarte bine ceea ce ai gândit. Atunci de-abia conștientizezi exact ceea ce ai gândit. Și de multe ori s-ar putea să ne fie rușine de gândul pe care l-am avut. S-ar putea să ne cam rușinăm față de propria noastră persoană. Și este un semnal de alarmă. Pe lângă asta,
scriem și trebuie să scriem în centru problema pe care o avem și să încercăm să facem niște ramuri, niște conexiuni laterale. Este problema aceasta, o scriu în centru, dar de ce a apărut problema? Cum aș putea să o rezolv? Un stil de arbore. Aceasta dezvoltă gândirea, dezvoltă memoria, dezvoltă tot ceea ce înseamnă capacitatea aceasta cognitivă a creierului. Scriu doar gândul negativ sau scriu și cu ce îl înlocuiesc? Scriu gândul negativ și ce aș putea să fac ca să-l înlocuiesc. Gândul pozitiv vine după aceea și trecem la pasul următor, care se zice reevaluarea sau recapitularea. Așa. Bun, am văzut ce e rău, am recapitulat, am evaluat tot, acum gândul pozitiv este acesta, ce am de făcut cu el. Da? Și ce am de făcut cu el? Pașii, pornesc de aici și ținta unde vreau să ajung. Trebuie să știu foarte clar adică de unde plan plec de și unde. Exact, exact. Dar lucrurile astea noi vorbim amplu, ele se pot face în câteva secunde, în câteva minute. Maxim 7-10 minute pe zi, dacă ți aloci pentru acest plan. Să dimineața, te gândești, de exemplu. Dimineața, de exemplu. Dacă ți aloci pentru acest plan, poți să vezi ceea ce este greșit în viața ta, poți să întărești gândul pozitiv pe care trebuie să-l pui în loc și să îi amplifici, să-i dai putere. Adică să-l faci puternic pentru mintea ta. Mm-hmm. Și ultimul pas? Și ultimul pas este să începi să faci ceea ce ți-ai propus. De exemplu, vezi că cineva trece pe lângă tine și era o persoană care îmi tot spunea: băi, mă întâlnesc cu o bună cunoștință dimineața când mă duc la servici, în fiecare dimineață. Și e o problemă. Da, e o problemă. De ce? Se face că nu mă mai cunoaște. Și nu numai că nu mă salută, poate de multe ori trece pur și simplu pe mine, pe lângă mine, sau îmi întoarce și spatele. Cam care ar fi aplicația? Dacă el face alegerile alea, e problema lui. Tu ce ar trebui să faci? Să aplici gândul nou. Adică nu mă interesează ce gândește persoana aceea, eu vreau să am o relație pozitivă cu mine și cu celălalt. Și să încerc să-l salut eu. Poți să aplici însușirea activă a ceea ce ai învățat. Să zici tu, bună dimineața! Și am întrebat, dar ai încercat să zici? Păi, cum să spun eu? Dacă nici măcar nu mă bagă în seamă. Dar era o problemă. Persoana aceea era măcinată de o problemă. O cunoștință bună nu o mai salută. Are ceva cu mine. Exact. Și începuseră acolo niște mecanisme din astea neuronale. Emoții negative au început exact. Repulsie și așa și mai departe. Și spuneam, strică ziua în fiecare dimineață. De ce? Inima, care este conectată foarte bine cu sistemul nervos, o lua la trap, creștea frecvența cardiacă, se mai descărca și niște adrenalină și, într-adevăr, nu numai la figura, ci și la propriu putea să-i strice ziua. Bun, mulțumim tare mult, Luminița. Suntem la final. Pentru că dacă ai amintit și de inimă și minte, îți ofer din nou posibilitatea să alegi. Păi o să alegem din nou mintea. Ok. Nu vă conformați acestui veac, ci lăsați-vă transformați prin reînnoirea gândirii voastre ca să puteți discerne voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. Apostolul Pavel. Apropo de reînnoirea minții, Pavel și-a dat seama că mintea poate fi reînnoită. Ideea este ca și tu și eu să ne dăm seama că putem să reînnoim mintea, că suntem proprii noștri medici, că mai presus de alta avem un creier deosebit, avem tot universul în cutia noastră craniană, că avem tot ce ne stă la dispoziție, toată puterea, și putem să avem și toată înțelepciunea. Depinde de noi dacă alegem să le folosim sau nu. Pe mine mă fascinează felul în care oameni de atât de vechi în timp au putut să aibă aceste foarte profunde adevăruri exprimate, pe care le confirmă atât știința de astăzi, cât și experiența de atâția ani. Îți mulțumesc mult, Luminița, mulțumesc pentru tot ceea ce ai împărtășit în aceste două emisiuni. Și sper ca într-o ocazie următoare să te mai avem în platoul emisiunii noastre. Vă mulțumesc pentru invitație. Dragi prieteni, vă mulțumesc pentru interesul cu care ne urmăriți. Vă dăm întâlnire data viitoare și abia aștept să vedem ce ne rezervă inima și mintea. La revedere!